Aha. E foame și lui. Ia zi, lasă-mă în pace. Să trage de la bălmuși? O da? Și o dată cu mâna cu la pic. Stai așa că te fac una. Mi-l bag tu? Să vedem și noi. Doare, mami, că e ochișoi acum. Deci mă întâmplă. Minute și 40. Normal. Hai să aprins și ție un pic picioarele. Nu se vede, lu ăsta un pic mâinile. Nu mai face așa, nu mai face așa, să vă strice. Hai, gata. Dar unde trebuie să dau acum?